Un gând pe care îl aud foarte des în cabinet este acesta. Poate problema sunt eu. Când o relație se termină sau când repeți același tipar cu parteneri diferiți, este foarte ușor să ajungi la această concluzie. Dacă se întâmplă din nou, probabil e ceva în neregulă cu mine. Și atunci începe îndoiala. Poate sunt prea sensibilă, poate cer prea mult, poate nu sunt suficientă. În timp, această explicație devine aproape automată. În procesul terapeutic există o etapă importantă, evaluarea și prezentarea profilului personal. Scopul ei nu este să pună o etichetă, ci să arate cum anumite tipare relaționale și emoționale s-au format în timp și cum influențează relațiile de astăzi. Pentru multe persoane acesta este un moment de claritate, pentru că încep să vadă că nu este vorba despre ceva defect în personalitatea lor. Este vorba despre mecanisme învățate care pot fi înțelese și schimbate. De multe ori, problema nu este identitatea ta. Problema este tiparul pe care îl repeți fără să vezi exact cum funcționează. Dacă ai avut vreodată gândul, poate problema sunt eu, de multe ori acolo începe clarificarea, în înțelegerea tiparului care stă în spatele reacțiilor tale.